Facem postura Kakasana, pentru care începem din Malasana. Ne așezăm în Malasana. Depărtăm aici foarte bine genunchii, ca tricepsul se iasă în afara genunchiului. Palmele sunt jos active. Aducem fundul sus și privim în fața salteluței. Ridici și te urci sus pe genunchi cu câte un picior. Și când te simți pregătită, ridici ambele picioare. Călcâiele stau sus la fund, privirea ușor în față, înainte. Rămâi în Kakasana cât simți potrivit, după care cobori ușor pe tălpi, Malasana. Iar ca să facem cocorul, este diferită. Venim cu trunchiul sus, cu picioarele depărtate, aducem palmele în față, astfel încât genunchiul de data asta să intre în zona axilelor și privim înainte, ridicăm fundul sus, activăm abdomenul și urci sus, câte un picior și celălalt. Rămâi cât simți potrivit, după care picioarele jos și revii.